Salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou episod de Shadow Fight 2. N-am mai filmat de 2 zile, cred, sau 3 să zic. Așa, vedeți, nu am bătut pe Mantis nici acum. Tot încercăm să strângem level 10. Așa că o să jucăm aici. Că știm că dacă câștigăm ne dă premii. Poate putem să câștigăm și XP sau o nouă armură. Sau armele astea, știți? Se pare că acum a venit și prietenul meu Kiki la mine. Da. Salut! Mi-am luat o rău, doamne și domnilor. La ce? La Shadow Fight, uite, mă bag cu unul și trebuie să folosesc numai piciorul. De ce? Nu știu. Cel are voi cu arme? Da, eu încerc să strâng armele aia, să-l bag pe Mantis. Așa. Mi-a crescut puțin immunity. Că e imunitate. Da, știu. Așa. Și e de imunitate enormă. Și cu imunitatea aia poți? Nu știu. Nu cred că contează. Da, contează și imunitatea. Așa, jucăm și noi la turneu. Vedem cu ser de înviere. Așa îmi place să spun eu. Ser de înviere. Ce cască mai ai așa? Eu una m-am câștigat-o la alea care trebuie să fac mai Ți-a dat și Da, nu. Dacă l-am câștigat, nu a trebuit să fac. în locul stele. Cred că vă amintiți, era primul episod, am câștigat o nouă cască. Și se mișcă așa mai greu când filmezi, nu știu de ce. Și măcar nu e de viață. Și până acolo n-am cum să iau. Și în plus armele au de fapt un praf. Cred că era mai bun bățupo. Sunt bune, băi. Mai bune ca bățupă. Bine, măcar pe bățupo am poison. Ce să bată prima? Joc mai bine că nu filmez. Pe te poate, băi, imposibil să câștigi. De-aia scrie și imposibil. Pentru că e imposibil. Da, dar ce enchant ai pus? Pe ce? Pe... Links. E o abilitate care absorbe puterea din armele adversarului și bagă în armele mele. Ce cea mai bună? Nu e cea mai bună. Care e cea mai bună? O știu eu. Wezi. Nu mai am stamina. De câte minute filmezi? Așa. De 4 minute. Mamă, e bune, bă, e de aici așa. 86. Back. Tu nu vezi? Ia stai. 20. Uite, am poison. Bă, amândouă sunt la fel. Da, bune. E mai bun poison ca ăsta. Deci da, o să jucăm cu bățul Și armele lui Link, ce faci cu ele? Lasă acolo, ce să fac cu ele. Așa. La meciul de Link. Ce faci? Nimic, așa. Bă, știi, când ajung aici la oasp, să mă bat cu ea, știi, nu cu bodyguard-ii ei, o să-mi dea, știi ce armă? Stai că ți-o arăt. Să-ți dai ei o armă? Da. De fapt, nu știu dacă... Nu cred că... Uite, asta o să-mi dea. Și să mă bat cu ea. Măcar vezi ce combo are. Măcar vezi cât de bună e? Da, dar e mai bună armă. E mai mult.
Vreau să ne uităm la un clip să ne se încarce stamina. Voi pune pauză până atunci. Și reclama s-a terminat. Și acum vom încerca să-l batem pe Mandis. E imposibil, nu poți să-l bați. Dacă cu armele Lynx aproape că l-am bătut. În plus, nici nu are accent. Ce începe are el? Nu știu, mă, știu. Tu crezi că știu? Eu mi-am pus enchant. Să dea mai mult damage. Pe ce? Pe ce te-ai pus accent-ul? A, nu. Bă, dacă- Asta-i scade lui damage-ul pe armură. Când dă el, îmi ia foarte puțin damage. Foarte puțin îmi dă. Bă, tu la cine ești? La dragon. Nu l-ai bătut? Pe cu alele arme poți să-l bați. Păi nu le-am luat. De ce nu l-ai luat? Că nu pot. Apropo, bă, nu mulțumesc că ți l-am bătut pe Lynx. Ce cum o urât are bătut pe el? Mi-a dat poison. Ți-a dat? Nu ăsta e combo, dacă vrei să știi. Care? Stai. Asta? Asta e, mă? A, e super fácil să-l dă în cap. Mamă, e discutat imposibil. Nu mai plescăni. Am gândit. Și nu mai plescăni, că mă enervezi. Stric și videourile, nu? Bă, vezi că mi se pare că s-a mai făcut promovare. A, da, ți-am făcut în videourile care le-am șters. Dar nu contează. Fă și aici promovare. De acum să mergi și canalul meu. O să întâlnim iar. E rar. Bate la dai perfect pe impossible. Chiar e perfect pe impossible și prost. Ce bun e Adi. E bun de ceva pe zonul ăla. Oh. Oh. Da, de perfect. Mamă, Bă, îi dădeam perfect și lui Lynx. Dar nu toate rundele. Bă, șterge aia de acolo cu filmarea. Le puțin pauză. Păi, bă, dacă o șterg de acolo, se oprește filmarea. Dacă îi dau așa, e cel mai bine. Nu te văd ce cu două vioțul ce-o luat. Dă-i, Adi. Și în plus, Dă-i. Dă-i să miroasă. bă, Kiki, știi că dacă îl bag pe Hermin, nu dai niciun ban, dar îmi dă 5.000 de IQ? Ca la Lynx. Dar dă și diamante, nu? Mi se pare. Da, îți dă. Dă-i să miroasă. Și când îi bag boșeștia, știi când îți dă? E 1000. Păi, ăștia sunt badioare. Și Hermite, bă, badioare. Pentru... Și Big și ăștia sunt badioare. Ba nu, aia nu sunt. Dar pentru cine? Bă, tu știi de ce se bate ăsta? Știu trailerul complet. Știi de ce? Bă, Titan a furat-o pe Mei, iubita lui. Și el vrea să o salveze. Domnule, știu tu. Am văzut trailerul complet. Sofia, mă, ta. L-am bătut. Și măcar nu se uită la el. L-am bătut, deci nebun? Nu cred. Nu cred, am făcut level 10. Ia stele! Îți iei stele! Dai Stai. drumul, Adi. Stai. Dai drumul. Ce tare! Și știi ce este mai tare? Dacă câștig, dacă mă bat cu cineva și câștig... de la armii. A, da, dacă mă bat cu cineva și câștig, nu pierd de asta stamina de asta. Știu.
șurichene. Cască. A, da, pasta. Ia cum e la turneu, ia de la turneu. Easy. Doamne! Mai 5.000 de bani, de puțin. O pamă, că string imediat. N-ai văzut cât aveam? Peste 36.000. Bă, până la urmă trebuia să-mi consum pe armură, cască, stele și de astea. Ce bună e guma asta de copii. Dă-i! Dă-i să miroasă! Să miroși! Să miroși! Să miroși. Bă, dar pe filmare merge mai greu. Mamă, ce combo! Deci jur că asta e cel mai bun combo. Vezi, tu ziceai că armele Lynx e mai bune ca bățârcul. Rupe, frate, păi aveai poison în puii tăi. Dă-i să miroasă. Să miroasă a bășini. După ce îl bat, acum încheiem acest episod. What the fuck? Uite mai la distanță să-i mai dai și cu stele. Bine. Poți să dau cu stele? Când vezi că ăla se dă la distanță de tine, dă-i repede cu stele. Dă-i, Adi, să miroasă măsa. Bă, nu mai vorbi așa în videourile mele, vorbești în videourile tale așa. Taie gâtul. Ți-a rupt părul? În sfârșit. Bă! Doar de cât timp de aia ți-a dat? Da-și bine, mai cântam. Mai cântam videourile lui. Cam atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați și un like și un subscribe. Eu am fost Adi, am fost Kiki. Pe Bianca nu mai băgați în seamă. Pa, pa!